văd cum e, mai Popal, că nu va mai încerca. Aveți-vă capați și să vă atrage. Vezi? Nu, am deschis. Vai, fai așa, Dani, adio, cu motor. Hai mă, dacă faci cu mâna cu gândul. Vai, că... A doua zi, rolul principal, Nu-i mare? Popovici Corneliu Lușu și asistentul lui, Borțan Nicolae Uite Florentin. mă, că-i fain ăla. Așa mai, un pic. Hai, mai, hai. Uite ce nervos e, mă. Acum începe să... Uite că sugit. Acum începe să tragă. Filmați actorii. Doamne, să fie numai 10. Nu mai mult, nu mai mare. Ei, săracul în buza de jos, bă. Lușu, i-ai dat-o sus. E dat-o în gură. Trage-l pe piatră. Nebun. O fi turba, mă, de la apă. Unde-i zăpăcită? Ce bate soarele Haide, haide. în apă. Trage-l. Ușa-i. Nu stă mulțumit, vezi? Doamne, dă-mi tot așa. 10 bucăți. Sună pe Saveta. Da, e patentul. Își Marieta? scoată dinții. Sună pe Saveta. Ei, acum îi faci și filmarea când îi scoate dinții. O, să tacă de... Și i-a scos dinții. Vedeți ce îmi face mie mâine. Îmi scoate toți dinții odată.